Cușcuș cu legume. Ingrediente: o ceașcă de cușcuș, adică 70 de grame, o ceașcă de apă, adică 90 de ml, 150 de grame amestec de legume congelate, sare, o linguriță rasă de pudră de curry și unt 80% grăsime. Vărsăm o ceșcuță de apă într-un ibric. Adăugăm puțină sare și o feliuță subțire de unt, adică vreo 10 grame. Se aduce la fierbere. Turnăm apa fiartă peste o ceșcuță de cușcuș și amestecăm 1 minut până ce se absoarbe lichidul. Dăm deoparte. Punem o tigaie pe foc mediu și în ea topim aproximativ 30 de grame de unt. În el vom căli acum legumele, amestecând continuu. Se pot folosi diferite mixuri de legume congelate cumpărate, dar acesta este făcut în casă și este foarte gustos. O să vă spun la sfârșit ce conține. După 2-3 minute, legumele devin moi și atunci putem adăuga cușcușul, pe care l-am aerat mai întâi cu o furculiță, și pudra de curry. Dacă mai este nevoie, potrivim gustul de sare și gata. În 10 minute am obținut o garnitură excelentă. Îi punem alături orice proteină avem gătită în frigider. Resturi de friptură de la cină, pui, pește, chiftele cu sos. Eu întâmplător am acum pulpă de curcan gătită la cuptor până ce s-a desfăcut carnea de pe os. Ar fi util să împachetăm și o gustare, cum ar fi un fruct și câțiva covrigei cu ulei de măsline. Nu am terminat însă rețeta, am rămas datoare să vă spun cum am făcut mixul de legume. Când am timp mai mult, de obicei într-un weekend, tai cu bulețe următoarele: un buchețel mic de brocoli, un morcov mare, o vânătă foarte mică, un ardei gras verde și unul roșu, nu foarte mari, dacă se întâmplă să am prin frigider 2 ciuperci și aproximativ 100 de grame de linte fiartă. Se poate înlocui și cu năut. Toate acestea se amestecă, apoi se pun în pungi și se păstrează la congelator. Salată cu brânzică de casă. Ingrediente: un castravete mic, o mână de roșii sherry, un ardei gras mic, o ceșcuță de măsline fără sâmburi, o ceapă roșie foarte mică, o cutie de brânzică de casă bio, covalac de țară, puțin oregano uscat, ulei de măsline extra virgin, oțet și sare. Este foarte ușor să pregătim o salată sănătoasă și gustoasă în același timp. Tăiem un castravete felii, îl punem în casoletă, roșiile le punem întregi și le tăiem exact înainte să mâncăm, tăiem ardeiul gras fâșii, măslinele fără sâmburi rondele și ceapa roșie solzișori. Știu că vreți să evitați ceapa în pachetul de serviciu din cauza mirosului, dar nu este nevoie, există o soluție. Tot ce trebuie să faceți este să spălați bine ceapa deja tăiată sub jet de apă rece. Astfel veți îndepărta majoritatea compușilor chimici responsabili de miros. Problemă rezolvată. În cazul în care nu vă sunt oferite deja în sala de mese, este bine să duceți la locul de muncă recipiente cu ulei, oțet și condimente, nu trebuie să luați tot timpul de acasă. Pentru această salată mai trebuie să împachetăm o cutie de brânzică de casă, eu am ales varianta bio de la Covalac de țară, cu lapte ecologic 100% românesc, și opțional o chiflă cu cereale.
Ca idee de gustare, puteți alege o mână de chipsuri de banane, spre exemplu. În momentul servirii, tăiați roșiile și amestecați legumele. Puneți bulgărașii de brânză deasupra, presărați puțină sare, oregano uscat, care dă un gust foarte bun, și dregeți cu ulei de măsline și oțet. S-ar putea să vă întrebați dacă merge o astfel de combinație. Nu vă faceți griji, brânzica de casă și legumele sunt cei mai buni prieteni din toate punctele de vedere. Amestecați și poftă bună! Sandwich în croissant. Ingrediente: un croissant cu unt, câteva felii de mezel crud uscat după preferință, un ou, sare și piper, puțin lapte, frunze de salată și puțină boia dulce sau iute. Croissantul are avantajul de a se păstra moale mai mult timp din cauza conținutului mare de unt și este delicios pentru sandvișuri. Mai întâi plasăm o tigaie pe foc mix spre mediu, spargem un ou, adăugăm 2 lingurițe de lapte, puțin piper și puțină boia dulce sau iute. Potrivim gustul de sare și amestecăm. Vărsăm în tigaia unsă în prealabil cu puțin ulei. Oul se va întinde în vas ca un aluat de clătite. Această mică omletă, fiind foarte subțire, nu trebuie gătită pe ambele părți. Cu ajutorul unei palete rulăm foaia de ou cu capetele înăuntru ca pe o sărmăluță. Toată această operațiune va dura cam 1 minut. Nu țineți omleta mult pentru că se va usca și va avea o textură neplăcută. Mai întâi punem în croissant mezelul crud uscat. Nu puneți mezelul cu umiditate mare, gen șuncă presată, pentru că va înmuia croissantul. Apoi adăugați omleta rulată și un strat de frunze de salată spălate și uscate. Dacă vreți, puteți să folosiți și puțin unt ca să lipiți mai bine toate ingredientele. Dacă cumva sunteți fani iute, puneți între omletă și frunzele de salată câteva felii de ardei iute murat, dar să fie bine scurs de lichid. Puteți alătura sandvișului un chefir bio cu ovalac de țară, care este foarte sănătos. Consumul zilnic de chefir reduce colesterolul rău, reglează cantitatea de zahăr din sânge și îmbunătățește sănătatea stomacului. Acestui pachet mai putem alătura fructe la alegere și o mână de migdale combinate cu stafide netratate. Consumate împreună, migdalele și stafidele sunt delicioase. Platou rece. Ingrediente: o cutie de făgăraș bio cu ovalac de țară, 180 de grame de brânză de burduf, piept de pasăre afumat, sare și piper, boia dulce, chimen, măsline, câteva ouă de prepeliță, ardei grași, roșii și castravete. Ce poate fi mai rapid decât să încropim repede un platou rece? Dar ce să punem în el ca să nu fie prea banal? Începem, bineînțeles, cu legume, la alegerea fiecăruia. Vă recomand și ouă de prepeliță, un ingredient sănătos, dar foarte neglijat. Le punem în apă clocotită și le fierbem 3 minute. Le decojim și le punem în pachet. Eu am să adaug și câteva felii de piept de rață afumat, dar puteți pune orice altă carne doriți. O altă recomandare pentru voi este o minunată cremă de brânză condimentată, cu o consistență și un gust care sigur or să vă placă. Într-un mic blender punem o cutie de brânză făgăraș bio de la Covalac de țară, 180 de grame de brânză de burduf, o jumătate de linguriță de boia dulce, o jumătate de linguriță de chimen, un strop de sare și un vârf de linguriță de piper. Mixăm până ce totul devine omogen. Obținem astfel o pastă cremoasă și gustoasă, care poate fi consumată în multe moduri. Este foarte bună pe pâine prăjită dimineața, ca și aperitiv, sprițată frumos pe felii de legume,
sau servită ca și gustare în cupe de ardei cu stixuri sau grisine alături. Pentru platoul rece de față am să merg tot pe varianta cupei de ardei. Din acesta putem tăia felii cu cuțitul și furculița, pentru că după ce stă la frigider, pasta devine mai fermă. Restul de cremă ține câteva zile bune în frigider. Acestui pachet mai putem alătura o chiflă și câteva smochine uscate. Salată de cartofi cu pește din conservă. Ingrediente: 3 cartofi mici fierți în coajă, 50 de grame de pește din conservă, puțin pătrunjel, o ridiche, un castravete mic, o ceapă roșie foarte mică, lămâie, sare și ulei. Este o idee foarte bună să fierbeți câțiva cartofi mici în coajă când aveți timp și să-i țineți în frigider până când vreți să faceți această salată. Cartofii vor absorbi foarte bine toate aromele, chiar dacă sunt reci, pentru că îi vom face cu bulețe. Dacă aveți un feliator de ouă, treceți cartofii de mai multe ori prin el, schimbând mereu poziția, ca să obțineți ușor cuburi. Tăiați și castravetele cuburi. La fel și ridichea. Tăiați pătrunjelul mărunt și ceapa solzișori. La fel ca la cealaltă salată, spălăm ceapa foarte bine în apă rece și vom scăpa de mirosul specific pătrunzător. Adăugăm și bucățile de pește. Puteți folosi orice fel de pește din conservă sau chiar pește afumat. Tot ce mai rămâne de făcut la ora mesei este să dregeți salata cu ulei, sare și oțet, dar dacă aveți, merge foarte bine zeama de lămâie aici. Ca și gustare puteți încerca niște chipsuri de măr. Dragii mei, asta a fost pentru ziua de astăzi. Sper că v-am dat câteva idei utile pentru pachetul de serviciu. Mai puteți căuta pe canal și rețeta de salată de dovlecei, care poate constitui de asemenea un prânz foarte bun, sau videoclipul 5 idei de pachetel pentru școală. Numai bine, dragilor!